It's deep in your bones, go and take it. This is your moment, now is your time. So prove yourself and rise, rise. Make them remember you. Push through heaven, rise. Skill-ul tău pe Graves. Temporar, du-te nu scos pe ăla. Ți minte că odată unul la Ram să avem toți skin-uri, știi? Și eu l-am primit pe ăla. Și eram bucuros că am crezut că îmi rămâne. Cam puteai să când te la Ram de alea. Eu așa mi-am consumat RP-urile când m-am apucat de LOL. Parcă. Să mi-am luat skin-ul la mesă la urât, mov. Face Barça transferă. Asta e... Klopp. Îl împrumută. Așa mă, te rog, că trebuie să de multe întrebări pe Arcangel, știe. Coi, eu l-ai de 2 sezoane la Barça, cred că mai mult. Te rog, că te de când era mică. Când s-a născut este semnat la Barcelona. Hai, invade. Hai, invade. First blood. My life be like, yeah. My life be like, yeah. Yeah. My life be like, yeah. Dar care level 4? Nu mai are. Alo? E aici. Ați mai jucat la Clash, bă? Te o finală. Aoleu! One eternity later. Am nevoie de aici. Bravo. I know a lot of you hating motherfuckers want me to foul, but guess what? It ain't happening. Poți veni și eu la Graves dacă vrei să-i dăm dive. Du-te ca să fac drept. Drumul ia-mă de pulă. 12 seconds later. Twenty minutes later. Chiar, mă. One frozen wasteland later. Păi eu, dar nu mă așteptam să... Reflector. Fuck it! Da. Nu mai pe ăsta n-am vrut să mă bag. Asta e bine. Du-ți fabrica. Da? Cum ar fi fost să nu fi fost bordul ăla acolo și ca să-l forțezi așa rând? Da. Cu cine? Ar fi fost inteligent din partea lor. Foarte. N-au cum să-l fac. Pe forțăm. N-au cum, gen, nu au... Hai fine, bate-te! Hai fine, bate-te! Bate-te cu aia odată, cu aia când am tras că nu se uita la tine! Bate-te cu aia, că de asta am venit acolo! N-am range pe la tine.
Mi-a tras norocul la sorți, nu mi-a picat ce ghinion, că n-am putut să-i dau șpagă să am norocul tuturor. Și de-aia mor că nu pot să-mi trăiesc așa cum îmi e voia. Și nu știu sigur dacă am dat sau nu în paranoia. Pe la mine ori, nu? Și Graves. Fugiți. Wow. Ce pot să ne bătă Da. aici? Să murim toți. Da, ne-am aruncat în aer. Asta ca pulea. Dați finish, sper că vă duceți la finish, nu bază. Mă duc la start. Faceți parone. Hai. Ok, vedeam că o să se ducă așa în jos. Danger. Soci, Flavius. It took them 2 years. And so many had doubts after what had happened in the summer split. But you can see that joy on this team. And you can see the devastation on the side of Weibo as they look on. By Tiffany and Co. Gazma. And finally hoisting it with the new name. Gazma Esports. And they've waited for it. Last year, the story wasn't about them.